Consilierul județean Răzvan Cuc, purtător de cuvânt al PSD Giurgiu, și-ar dori ca la Consiliul județean să fie elaborate cât mai multe proiecte, considerând că administrația județului ar trebui să fructifice oportunitățile create de fondurile europene. El a declarat astăzi că nu are prea multe informații despre acest subiect, dar nu va ezita să aprecieze eventualele rezultate pozitive. Eu știu că domnul Bean a lucrat la foarte multe proiecte care le-a implementat sau au fost implementate pe vremea domnului Mustățea. Eu nu știu să fi lucrat domnul Mustățea la proiecte, că eu nu fac parte din aparatul executiv al Consiliului. Dar m-aș bucura enorm de mult ca domnul Mustățea să-și aplece mai mult atenția și asupra fondurilor europene. Că am fost și la urmă lumea, așa cum dânsul a moștenit de la vechiul președinte proiectele care le implementează și sper să le implementeze. În ceea ce privește Consiliul Județean, au apărut unele date cu privire la faptul că se află în curs de elaborare mai multe proiecte pentru a fi depuse în vederea accesării de fonduri europene. Potrivit unor surse locale, cea mai mare parte a proiectelor ar viza reabilitări de drumuri județene și eficiența energetică a unor imobile aparținând administrației județului.